Din episodul de astăzi. Și să nu te păcălești că ții la persoana respectivă mai mult decât îți e frică de singurătate. Până nu ești destul de conștient că tu poți să fii fericit și poți să fii tu și viața ta poate să fie minunată și dacă ești singur, nu o să ieși dintr-o relație toxică. Dacă vă ignorați unul pe altul, ignoranța și răutatea sunt același lucru. Singura diferență este că ignoranța este educată. Ați ajuns la Decode Yourself în fiecare luni cu Alexa și Andreea. Așa că de la femeie la femeie, cred că cele mai discutate topicuri pe care noi le avem când ne întâlnim între femei sunt în general relațiile. Unul la mână pentru că ne place să comunicăm, doi la mână pentru că găsim păreri la prietene și prieteni și ne ajută să navigăm situații și pentru că ne ajută și pe noi să ieșim din zoom-ul în care suntem și să vedem imaginea mai clară. Pentru că de cele mai multe ori când suntem într-o relație, posibil să fim orbiți de anumite aspecte. Și mă gândeam să discutăm un pic de relațiile toxice și asta doar din simplu fapt că discuțiile de multe ori nu se bazează pe niște relații pe care le avem, cât și oamenii care nu sunt în relații vin și își dau cu părerea sau nu sunt în relații tocmai pentru că în jurul lor văd doar relații toxice sau potențial parteneri toxici. Și voiam să discutăm care sunt relațiile astea toxice, de ce în jurul nostru nu vedem niciun exemplu sau model de relație sănătoasă, de ce nici măcar în familii, generațiile de dinaintea noastră, nu am văzut exemple de relații sănătoase. Și voiam să dezbatem un pic, pentru că relațiile nu înseamnă doar manipulare, control, abuz psihic, psihologic sau emoțional sau lipsă de respect, faptul că ne jignim unul pe altul. Și uneori relația toxică poate să fie și dintr-un punct de pace, să-i zic așa, dar în care suntem într-o relație de comoditate. Suntem într-o relație pentru că ne e frică să fim singuri și poate nici măcar nu ne mai pasă de partenerul respectiv. Adică are rutine complet diferite de noi, nu ne mai unește nimic, nu e nimic care să ne ajute să construim împreună, suntem separați, dar împreună, cumva, separați, dar singuri. Sau mai este și cazul în care ne înțelegem și totul e perfect, dar suntem mai mult colegi de apartament. Asta e o expresie pe care o tot aud în ultimul timp. Nu prea sunt de acord cu ea, în special la vârsta în care lumea încă încearcă să construiască și să dezvolte pe toate planurile, pentru că ne așteptăm să vedem o complementare din partea partenerului care e în același proces ca noi, dar uităm că nu putem nici noi să ne afișăm 100%, pentru că ar trebui să fim ocupați să ne construim nouă viitorul. Dar și în situația în care am fost împreună o perioadă lungă de timp și am ajuns în punctul în care nu mai vedem viața la fel. Dar suntem atât de obișnuiți unul cu altul că nu putem să ne dăm drumul și să ne eliberăm de constrângere, dar de legământul pe care l-am făcut. Și aș fi vrut să luăm un pic de la început semnele de toxicitate, să le zic așa, și să dezbatem ce este toxicitatea de fapt în relații, la nivel mare. Hai să o luăm din exterior întâi. Băi, cred că din exterior cel mai bine ca o persoană care ar putea să-și dea seama dacă relația în care ești sau suntem e toxică, vine din partea prietenilor. Mi se pare că prietenii poate să vadă exteriorul mult mai bine și acum depinde și de nivelul de prietenie, poate să ți le zică direct pe față fără să aibă vreo perdea, știi? Și să zică, uite, eu aici cred că se întâmplă asta, dă-ți seama. Și mi se pare că și răspunsul persoanei care îi spui asta, persoana care este în relație, zice foarte multe dacă își dă seama că e într-o relație toxică sau nu. Sau dacă se supără de fapt pe prieten că îi zice adevărul. Da. Pentru că s-a întâmplat de foarte multe ori să fii atât de, repet, orbit de persoana respectivă că ai senzația că prietenul tău te minte. Și atunci întrebarea mea vine, cum ai considerat persoana respectivă prieten atâta timp dacă acum ai senzația că este împotriva ta? De ce ar fi împotriva ta dacă persoana de lângă tine e ce trebuie? Exact. Și să știi că nu sunt, sau cel puțin în jurul meu, până acum nu am văzut multe cazuri în care, nu știu, să vină un prieten și să zică din răutate anumite lucruri.
Pentru că el nu are nimic de câștigat de acolo. E pur și simplu prietenul tău Da. și vine și îți spune, băi, nu e ce trebuie acolo, uite, și îți semnalează anumite probleme pe care tu la rândul tău ar trebui măcar să stai să te gândești la ele, știi? Să-ți dai seama dacă e adevărat, dacă nu e adevărat, dacă poate persoana din exterior a observat ceva ce tu nu ai putut să vezi pentru că tu ești în relație și la început ești orbit într-adevăr de comunicarea care e la început și atașamentul care se creează și într-adevăr partea asta emoțională care impactează foarte mult, că nu vedem anumite probleme sau anumite comportamente toxice pentru că suntem orbiți de iubirea pe care o avem pentru persoana cealaltă. Da. Și cred că iarăși din social media poți să-ți dai seama de anumite lucruri, pentru că avem tendința să spunem că suntem foarte buni la comunicare și tendința asta de a manifesta comunicarea prin îți dau un hint, te întreb ce te deranjează și după aștept doar să-mi dai startul la ce te deranjează ca să vin să-ți spun nu e valid ce te deranjează. Și toată această dinamică se poate vedea pe social media prin tot felul de înțepături și postări care sunt cu direcție făcute și simți că este postarea făcută cu direcție sau prin modul în care persoana postează, în sensul de dacă era genul de persoană care posta foarte mult și dintr-o dată s-a oprit pentru că de obicei bărbații sunt cu problema versus femei, ceea ce e... Femeile n-au probleme cu bărbații să se posteze despoiați pentru că asta este dinamica societății. Dar dacă dintr-o dată nu mai postezi, nu știu, o poză în costum de baie, de exemplu, pentru că se supără partenerul, asta reprezintă o formă de control. Pe de altă parte, și dacă nu mai postezi deloc, iarăși arată un semnal de alarmă. De ce dinamica ta online s-a schimbat dintr-o dată de când sunteți împreună? Sau de ce postezi mai mult când vă certați și se vede că s-a întâmplat o schimbare pentru că cauți atenția respectivă sau validarea pe care nu o primești în relație. Și atunci poți să-ți dai seama cât de sănătoasă e relația respectivă. Poți să-ți dai seama cât de sănătoasă e relația respectivă și când te uiți la persoanele pe care cineva le are la follow. Fix asta voiam să zic. Dacă, de exemplu, ești o femeie și partenerul tău de viață are la follow doar femei cu conturi de OnlyFans sau tot felul de persoane care postează lucruri pe care pe tine nu te lasă să le postezi în primul și în primul rând, ăla e un semnal de alarmă. Mare. Mare, pentru că fix la asta m-am gândit și eu în timp ce vorbeai și sunt cazuri. Adică, și nu doar că sunt cazuri, efectiv putem să deschidem Instagram-ul și să ne uităm, nu știu, luăm pe cineva care e într-o relație și să ne uităm ce persoane au la follow. Și merge pe ambele direcții. Și ce persoane au bărbații la follow din relația respectivă și femeile. Da. Și îți zice într-adevăr multe despre dinamica relației. Și poți să-ți dai seama de dinamică și din cum dă lumea like-uri. Nu sunt o persoană care să-ți spună că odată ce intri într-o relație nu mai da like-uri la persoana X sau la persoana Y, pentru că nu mi se pare corect. Dar când vorbim de respect, cred că poți doar să scrollezi, ok, am admirat, e ok, dăm mai departe, nu trebuie să se vadă mie numele acolo, nu trebuie să vadă neapărat persoana că mi-a atras atenția, pur și simplu admir de la distanță and I move on. Și aici e fix ce ai zis și tu înainte, adică merge pentru același lucru și cu pozele, legat de pe mine nu mă lași să postez tipul ăsta de poze, dar tu dai like la tipul ăsta de poze, știi? Adică, de ce? Exact, da. Și să ne mutăm de la semnele din exterior la semnele din interior. Hai să discutăm un pic de care sunt semnele din interior ale unei relații toxice. Pentru că de cele mai multe ori lumea din exterior nici măcar nu știe ce se întâmplă în interiorul relației. Pentru că, mai ales dacă te-ai retras, nu mai știe lumea în general ce faci. Dacă ar fi să fim în relația respectivă și încercăm să ne dăm seama dacă e o relație toxică sau nu, care ar fi semnele după care ar trebui să ne luăm sau după care am putea să ne luăm? Băi, uite, sunt anumite semne pe care poate nu poți să le vezi 100% de la început, dar sunt anumite semne care o să fie constante. Și aici e odată controlul și dorința asta de a avea control asupra a orice face partenerul din jurul tău, a
cum se îmbracă, cum iese din casă, cu cine vorbește, ce postează, că tot am vorbit despre asta. Mai avem partea de manipulare, care cumva se leagă cu controlul, dar aici am un exemplu care mi se pare foarte bun. E genul ăla de dacă atunci, știi? Dacă m-ai iubi, n-ai face asta. Exact. Dacă ai ține cont de părerea mea, atunci n-ai mai face asta. Și este un semn clar de manipulare care poate să apară de la început, pentru că un om care în sinea lui manipulează, oamenii din jurul lui o să facă asta cu tine de la început. El nu-și dă seama că manipulează sau își dă seama și o face conștient, ceea ce e și mai rău. Da, complet. Da. Mai avem cumva părțile astea de furia cronică. Furia cronică se referă la momentul în care tu reacționezi la orice chestie mică care ori te deranjează sau nu-ți convine într-un mod foarte agresiv și ajungi să-l faci pe partenerul tău să aibă frica de a veni să comunice cu tine pentru că știi reacția care va veni. Și atunci preferă să le suprime sau să le reprime decât să le vorbească. Da. Și cumva acolo tot spre manipulare duce, doar că este manifestată altfel. Că se poate manifesta și prin abuz, se poate manifesta și prin tot ce ține de partea asta de cum îți manifesti tu furia, știi? Da. Ai sarcasmul cronic și aici vorbim despre oamenii care încearcă să folosească toate lucrurile pe care tu le-ai povestit lor împotriva ta sau încearcă să te denigreze prin limbajul pe care l-au când vorbesc cu tine, doar pentru a te face să te simți mai mic și să începi ușor să-ți pierzi din identitate și din respectul de sine pe care l-ai, pentru că e mult mai ușor după să te pot controla. Da. Și mai este gândirea punitivă, care are ca mecanism general, cumva, faptul că toată lumea din jurul tău este un idiot și faptul că toți oamenii care sunt idioți merită lucrurile rele care se întâmplă și că ei nu pot să evolueze de acolo și atunci îi vezi, e o poziționare, dar o poziționare mult mai extremă, știi? Și lucrurile astea pot fi văzute de la început sau măcar pe parcurs, dar odată ce le conștientizezi sau odată ce le vezi în relație, trebuie să-ți dai seama că acolo e ceva toxic. E ceva ce trebuie ori rezolvat, pentru că poate unele dintre ele ar putea fi rezolvate sau măcar discutate, ameliorate într-o anumită măsură, sau sunt lucruri care nu pot fi schimbate și atunci chiar e întrebarea de ce stai? Dacă le știi și le-ai conștientizat, de ce încă rămâi în relația aia? Păi și hai să trecem la DC-uri atunci, pentru că mi se pare că sunt niște DC-uri care pot să fie generale și sunt niște DC-uri care sunt în funcție de normele sociale impuse și în funcție de cum am fost crescuți și ce am văzut și ce am fost cumva indoctrinați subconștient că trebuie să urmărim sau să facem la rândul nostru. Și aș vrea să luăm cumva și perspectiva feminină și perspectiva masculină. Țin să menționez că cel mai bine ne scrieți în comentarii dacă ratăm anumite perspective, pentru că mai ales față de perspectiva masculină putem să vorbim doar de lucrurile la care am fost expuse și s-ar putea și la perspectiva feminină să ratăm multe dintre aspecte. În primul și în primul rând este ca femeie presiunea socială că trebuie să suporți. Da. Trebuie să duci. Și nu e ceva care e în generația trecută, e ceva care încă se întâmplă. Avem oameni de vârsta noastră în relații necăsătoriți. Deci nu-i ține nimic legați. Necăsătoriți și fără copil. Care sunt sau obligați sau li se impune din exterior de familie să stea într-o relație în care ei se simt nefericiți. În care nimic din ce ei își doresc nu se întâmplă, dar li se promite că se va întâmpla și de fiecare dată când iau sau fac un pas spre a face ceva ce ei își doresc, sunt trași înapoi de partener, dar ei trebuie să suporte. După, mai este și concepția de găsește pe cineva până la 30 de ani, la femei, pentru că la 30 toți ăia buni sunt luați. Așa și este
o normă care pune foarte multă presiune pe femeie să-și găsească un partener până la 30 de ani. Adică nici măcar nu stai să te gândești aici că atunci când pui presiunea, femeia poate să facă o alegere greșită sau care știe de la început că nu e potrivită pentru ea, doar pentru că a venit presiunea socială și nimeni nu stă să se gândească că peste 5 sau 10 ani s-ar putea să se despartă. Și o să ajungă în același punct în care societatea iarăși o să o judece pe femeia respectivă ca cum e divorțată. Da, și nu doar că e divorțată, hai să zicem că nu ajunge în cazul în care este și căsătorită, dar faptul că am văzut femei la 27-28 de ani stând în relații în ideea că nu le mai ia nimeni la vârsta aia. Și am trecut de momentul în care să ne gândim că femeile sunt expirate, așa cum bărbații nu expiră, nici femeile nu expiră. Da, dar aici vine o altă percepție și o normă socială a faptului că femeile, cel puțin alea cu copil, nu o să-și mai găsească după pe nimeni. Da, asta e ceva ce auzit și asta mi se pare incredibil. Faptul că nu sunt doar bărbați împotriva femeilor, sunt de cele mai multe ori și femei împotriva femeilor. Și femeile care sunt împotriva femeilor sunt aceleași femei care au crescut bărbații care sunt împotriva femeilor. Da. Și când auzi, în special la nivel cu noi, să zic că sunt generația bunicilor noastre, mamele uneori mai întâlnim asta. Este să zică, nu te mai ia nimeni cu 2 copii, rămâi în relația aia. Da. Sau nu te despărți de persoana respectivă pentru că aveți copil. Uite, asta mi se pare și mai rău. Și aici zic mi se pare și mai rău pentru că mi se pare mai rău pentru copil. Să rămâneți împreună, dar în relația aia să vă certați constant. În relația aia copilul să nu vadă ceea ce înseamnă afecțiune. Ce înseamnă iubirea între cei 2 părinți. Că nu o vede. Sau, de fapt, nu doar că nu vede, că într-o relație în care partenerii încă sunt împreună, dar relația nu mai e sănătoasă, de fapt copilul asociază iubirea cu ce se întâmplă. Asociază iubirea cu certurile, asociază iubirea cu haosul, cu bătăile, cu denigrarea partenerilor. Faptul că de foarte multe ori, de exemplu, se întâmplă ca femeia încă să se supună bărbatului în contextul în care bărbatul nu respectă femeia. Și tu, mai ales în calitate de femeie acum, ai 2 variante. Ai varianta să înțelegi ce se întâmplă și s-ar putea să repeți același pattern. Ai varianta să idolatrizezi bărbatul din familie, respectiv tatăl tău, și la rândul tău să cauți să faci același lucru cu mama ta, conștient de data asta, nu inconștient, sau da, ai varianta în care îți dai seama ce se întâmplă și you break the pattern. Dar asta e cea mai rar întâlnită. Din păcate, da. Adică copilul simte presiunea, copilul simte tensiunea din familie. Și de cele mai multe ori o să caute același haos în exteriorul lui. Pentru că nu-și dă seama că dragostea n-ar trebui să se simtă așa. Și ajunge în aceleași relații pentru că nu-și dă seama că relațiile care sunt sănătoase nu sunt plictisitoare. Se simt pur și simplu diferit de ce ai simțit tu până în momentul ăla. Da, dar uite aici, știi, când doar cu asta ești obișnuit și creierul tău doar asta știe să gestioneze, e foarte greu să schimbi la un anumit punct dacă nu ești conștient. Da. Dacă nu ești conștient, e greu de schimbat. Și aici e o chestie de... La începutul relațiilor sau când se iese la primele date-uri, poate chiar și în primele luni, ai chestia asta și tot o percepție generală e de când sunt cu el îmi pierd vocea. Când sunt cu el am fruturi în stomac, când parcă mi-amorțesc mâinile, am o stare de asta de mi se înmoaie picioarele și nu ne dăm seama că toate stările pe care corpul ni le dă sunt niște semnale. Vezi că ce e aici nu e ok. Pentru că, și nu, de fapt nu, după vine întrebarea. Dar de fapt poate nu e asta. Poate eu, în punctul ăla, nu vreau să fiu vulnerabilă. Sau mi-e frică de atașament și nu vreau să ajung în punctul respectiv.
Și de fapt și de drept nu ne dăm seama, pe lângă faptul că sunt niște semnale, nu conștientizăm că corpul nostru știe mai multe decât știm noi. Da. Și zic asta pentru că noi nu mai știm cum am învățat să mergem, nu mai știm cum am învățat să vorbim, nu mai știm cum am învățat să mergem pe bicicletă, știm să mergem pe bicicletă, dar nu mai știm cum am învățat. Corpul nostru știe toate lucrurile astea. Și el, când ești în situațiile în care n-ar trebui să fii, îți dă anumite semnale, doar că noi am început să asimilăm semnalele astea cu, vai, nu, relație bună. Da, pentru că așa este și reprezentat în filme, de exemplu. Toată situația și romantizarea fluturilor în stomac ca fiind ceva romantic și plin de pasiune, când de fapt corpul tău e anxios că este într-o situație și într-o stare în care nu ar vrea ca tu să fii. Și de fapt fluturile în stomac sunt niște moli. Da. Dar nu le dăm atenție. Eu am experimentat asta cât se poate de intens acum 2 ani și eram într-o situație în care înainte să mă văd cu aceeași persoană, de fiecare dată mă lua anxietatea. Și erau acei fluturi în stomac, dar erau de fiecare dată timp de 1 an întreg. Și după ce ne vedeam, totul era minunat și după mă simțeam secat de energie. Adică era o dinamică a energiei atât de ciudată că era clar că n-are nicio treabă cu romantismul. Și în punctul în care am ajuns să am grețuri din cauza persoanei respective sau pur și simplu mi s-a blocat la un moment dat spatele, m-am plecat și pur și simplu a pocnit și n-am mai reușit să mă ridic și atunci am învățat să îmi analizez emoțiile și să le identific pe baza a ce îmi spune corpul. Și spatele, lombarul, este o zonă care ține de chakra sacrală, de energia noastră sexuală, de încrederea de sine. Și mi-am dat seama că durerea mea era pe partea dreaptă, care e partea masculină. Și a fost foarte multă muncă până să-mi dau seama cum să desfac atașamentul de persoana respectivă. Dar corpul chiar poate să-ți spună lucruri pe care tu nu ești pregătit să le procesezi. Da. Și ideea în punctul ăla este să faci ce ai făcut tu. Nu zice nimeni că e ușor, pentru că nu e ușor nici să ieși dintr-o relație toxică, nici să spui nu la a intra într-o relație toxică. Pentru că nu știi 100% de la început și poate nu ești conștient că faci alegeri pe baza a ceea ce tu știi deja. Da. Și e o muncă în spate pe care trebuie să o faci tu cu tine, cât să-ți dai seama ce meriți, ce vrei și să rupi, cum ai zis tu, să rupi ciclul ăsta. Și să nu te păcălești că ții la persoana respectivă mai mult decât îți e frică de singurătate. Uite, ăsta este un punct pentru care mi se pare că merită vorbit, pentru că sunt foarte mulți oameni care rămân în relații doar de frica de a nu fi singuri. Și se păcălesc că ei sunt foarte îndrăgostiți de persoana respectivă. Da. Dar în același timp, dacă ei pune la o masă și ei întreba tot ce are persoana, scrie pe o foaie toate caracteristicile pe care persoana respectivă le are. Nu pe care ți-ai dori să le aibă, pe care le are. Ai fi cu persoana respectivă și dacă ar trebui să o accepti cu caracteristicile astea pentru tot restul vieții? Sincer? Cred că foarte multă lume ar zice nu. Și aici vine din simplu fapt că noi sperăm. Și e o chestie pe care o văd la majoritatea prietenelor mele. Noi sperăm că ei la un moment dat o să se schimbe. Noi sperăm că poate noi o să le dăm imboldul ca ei să vrea să se schimbe. Și e și viceversa. Da, cel mai probabil da. Doar că bărbații mi se par mai conștienți că materialul cu care construiești este materialul pe care îl ai în mână, pe când femeile știu că poți să mai adaugi la materialul ăla, poți să-l modelezi, poți să faci ce vrei tu cu el. Și asta legat de speranțe, asta e încă un subiect pe care mi se pare că femeile îl întruchipează cu totul, și anume faptul că rămâi într-o relație în care vezi că lucrurile nu se mișcă, dar ți s-au făcut promisiuni. Ți s-a făcut promisiunea că o să aveți o familie, ți s-a făcut promisiunea că o să fiți împreună pe vecie și cu toate că comportamentul persoanei respective nu arată acest lucru,
reușești să te agăți doar de momentele în care el vine cu love bombing și să te gândești doar la momentele bune. Și ți-e atât de greu să te desparți de momentele bune că preferi să fii 3 sferturi din viață nefericită doar ca să trăiești cu gândul în trecut sau în viitor, pentru că nu te simți în siguranță în prezent. Cred că întrebarea asta ar trebui să și-o pună multă lume, dar multă lume. Ești fericită cu persoana pe care o ai lângă tine acum? Cum te simți, de fapt, când ești cu persoana respectivă? Dar cum te simți când ești cu persoana obiectiv vorbind? Știi că ai zis tu de caracteristici și de dacă ai fi cu persoana care e acum în prezent. Dacă cu persoana de acum din prezent ai analiza-o obiectiv, ai vrea să fii împreună toată viața? Ai crește un copil cu persoana și varianta persoanei care e acum? Și în cazul în care ești nefericită și poate și el e nefericit, ca femeie, ai curajul să pleci din acea relație fără să te intereseze că lumea, pe baza stigmelor sociale, s-ar putea să zică că e vina ta? Pentru că nu e vina ta că el e nefericit. Poate pur și simplu nu sunteți compatibili deloc. Și nu zic că ar trebui să fiți doar compatibili. Pe lângă compatibili trebuie să fiți și complementari. Aia e mai important decât să fiți compatibili. Dar dacă nu sunteți nici compatibili, nici complementari, clar nu o să funcționeze. Și aici mă aduce cu gândul să schimbăm și un pic taberele, să mergem și pe partea masculină, pentru că și acolo sunt multe de discutat. Și hai să o luăm cu începutul, faptul că, în primul și în primul rând, mi se pare că este foarte multă presiune din punctul ăsta de masculinitate toxică. Bărbații n-au voie să-și spună sentimentele. Bărbații n-ar trebui să aibă lucruri care îi deranjează sau n-ar trebui să se simtă răniți, să zic așa. Da, sau slabi. E o chestie care mi se pare că s-a perpetuat de-a lungul anilor, și când zic anilor, de societății cu totul, pentru că bărbatul din societate a fost crescut și învățat că el nu are voie să fie vulnerabil, nu are voie să fie slab, nu are voie să-și arate partea asta a lui pentru că e bărbat. De aici și vorba cu fi bărbat. Exact, de aici și vorba cu fi bărbat. Și mi se pare că suntem în punctul în care societatea a evoluat și trebuie să ne dăm seama și să nu mai blamăm bărbații care vin și sunt vulnerabili. Mi se pare că bărbații care sunt vulnerabili sunt bărbații care își înțeleg cel mai bine partea emoțională. Da. Nu le e frică să vină să zică ce au de spus. Știi? Și aici nu știu a cui e vina, sinceră să fiu, pentru că dacă stai să te gândești, așa am fost crescuți de-a lungul timpului toți, că ei trebuie să fie cum sunt, dar am auzit și discuțiile și acum noi între noi ca femei știm cum reacționăm când vorbim, dar am întrebat și anumiți bărbați de ce nu vin sau de ce bărbaților le e mai ușor să comunice cu femeile decât între ei. Da. Și am auzit și răspunsul, băi, noi între noi începem să facem mișto dacă suntem vulnerabili. Suntem bătaia de joc a grupului dacă începem să ne spunem problemele. Pentru că ei sunt atât de incomozi cu ei exprimându-și emoțiile, că nu pot să accepte că altcineva ar putea să le spună. Și țin doar să fac o paranteză, că doar să fii vulnerabil nu înseamnă că ești inteligent emoțional. Este o mare diferență. Poți să fii masculinitatea toxică întruchipată și să nu arăți niciun fel de emoție, să fii stană de piatră. Poți să fii pe partea cealaltă în care constant te plângi și nu-ți convine nimic și ești foarte emoțional și iei lucrurile foarte personal, sau poți să înțelegi ce se întâmplă cu acele emoții pe care tu le simți, le găsești sensul, să le adresezi, că de fapt despre asta e vorba în inteligența emoțională, nu doar să le arunci, să înțelegi despre ce e vorba și să le adresezi în așa fel încât să le rezolvi. Nu doar să-ți expui problema din ego, să spui ăsta este patternul în care eu mă aflu. Cum rezolvăm asta? Și asta este și pe partea femeilor și pe partea bărbaților, pentru că și femeile, noi avem senzația că știm să comunicăm, dar de cele mai multe ori, faptul că nu spunem lucrurile la timp și le lăsăm să se adune și să se adune și după explodăm,
este un semn că noi nu suntem inteligente emoțional. Sau Așa că, e. de fapt, nu că nu suntem, dar că mai avem de lucrat. Faptul că nu ascultăm destul de mult și de cele mai multe ori în relații lumea ascultă doar ca să răspundă, nu ascultă ca să înțeleagă, este parte din problema că nu reușim să fim vulnerabili unul cu altul sau vulnerabilitățile pe care le avem nu se rezolvă. Da. Și asta e la a doua parte care face bărbații să rămână în relații, și anume sexul, pentru că ei evită toată partea emoțională și descărcarea lor e sexuală. Da, așa e. Și de cele mai multe ori și dacă ei consideră că sunt într-o relație toxică, dar partea sexuală funcționează și pe partea aia totul e ok, o să rămână acolo. Pentru că unul e o parte de mentalitatea lor, cum ai zis-o și tu, de cum funcționează ei. Și am văzut într-adevăr exemple în care bărbații au preferat să rămână în relații toxice pentru că partea sexuală le era împlinită. Și aici e o mentalitate pe care am observat-o în rândul generației părinților noștri și anume faptul că problemele încep și se termină în pat. Da. Și poate termin problema în pat, dar dacă începe, nu cred că începe Nu cred că patul este primul loc în care începe problema. Problema a început de mult. Când am ajuns în pat, ne-am decis că nu mai vrem să o acceptăm. Și atunci, întrebarea mea e, de ce rămânem în relații toxice? Este o întrebare la care cred că fiecare are câte un răspuns diferit, asta unul la mână. Doi la mână, nu cred că este o întrebare la care toată lumea e pregătită să răspundă. Și cred că, sincer să fiu, până nu ești destul de conștient că tu poți să fii fericit și poți să fii tu și viața ta poate să fie minunată și dacă ești singur, nu o să ieși dintr-o relație toxică. Aici mi se pare că sunt oameni care nu vor să iasă din relații din cauza singurătății, odată, și mi se pare că mai este o categorie de oameni care nu vrea să iasă din relație, categoria de oameni care nu vor să depună același efort și să ia tot ciclul de la capăt, de cunoaștere, de deschidere, de construire, și preferă să rămână în relațiile care sunt. În relații în care ești abuzat, în care ești denigrat, în care îți uiți propria valoare, în care uiți cât de multe poți să faci cu această viață și ce experiență minunată este, în care nu mai vrei să te duci acasă pentru că nu simți că este un spațiu sigur pentru tine, în care îți rogi prietenii să nu plece când bărbatul tău se îmbată pentru că s-ar putea să te bată, în care nu știi cum să gestionezi faptul că femeia urlă la tine când nu ai făcut nimic pentru că nu și-a gestionat la timpul ei emoțiile. Putem să continuăm. Da, mai avem exemple, cred că putem să mai continuăm, da. Da, ce vreau eu să zic este că fiecare dramă are la bază o traumă. Și scopul nu e să punem etichete pe trauma nimănui, dar e să încurajăm că traumele astea trebuie înțelese și descoperite și acceptate. Și ca să ieși dintr-o relație toxică, adică tu poți să rămâi într-o relație toxică, nu spune nimeni să nu rămâi. Dacă asta te minți tu că te face fericit, rămâi acolo. Pentru că fiecare își trăiește viața și fiecare își cară crucea. Dar decât să rămâi acolo, dacă vrei o soluție, soluția nu o să o găsești cel mai probabil în relație. O să o găsești în relație doar în contextul în care amândoi sunteți deschiși să faceți pași spre a găsi un punct comun. Altfel, dacă vă ignorați unul pe altul, ignoranța și răutatea sunt același lucru. Singura diferență este că ignoranța este educată. Sau, pur și simplu, vă dați seama că locul vostru nu mai e împreună și că ați face mai bine să vă despărțiți. Puteți să rămâneți în contacte bune, în relații bune, puteți să nu mai auziți unul de altul niciodată de acum încolo. Este o alegere personală, dar doar dacă stați împreună nu înseamnă că problema se va rezolva.
înseamnă că vă folosiți timpul în speranța că problema o să doară mai puțin la un anumit punct. Și problema nu o să doară mai puțin niciodată, problema doar o să se amplifice în timp. Și dacă prețul pe care trebuie să-l plătești ca să rămâi într-o relație este pacea ta interioară, N-ai ce să cred că cauți acolo. cel mai bine e să dai drumul lucrurilor. Să lași o ușă să se închidă și să vezi ce alte uși se deschid. Da, uite, ca o mică, nici măcar nu poți să-i zici soluție, dar ca o idee între oamenii care sunt în relații toxice, mi se pare că dacă și-ar lua o perioadă în care să se distanțeze puțin, o perioadă în care să nu se vadă cu persoana respectivă și să aibă un proces de gândire și să-și dea seama de ce sunt în relația aia, ce folos le aduce relația aia, creștem sau nu creștem împreună, cu ce input vine fiecare dintre noi. Și nu Băi, doar. vedem viața la fel? Dar nu doar. Dacă în perioada pe care tu ți-o iei singur, îți dai seama că ești mai liniștit decât atunci când ești într-o relație, deja ai un răspuns. Pentru că așteptarea e mama dezamăgirilor. Da, te iubesc, te susțin și sunt aici să te ajut să faci ce ai nevoie să faci ca să fii fericit, dar iubire necondiționată nu înseamnă acceptare necondiționată sau toleranță necondiționată. Și uneori poți să iubești pe cineva de la distanță mai bine decât poți să-l iubești de lângă el. Pentru că atâta timp cât iubirea față de tine înseamnă mai puțin respect față de mine, cel mai bine s-ar putea să ne fie pe două drumuri separate. Și nu are legătură că nu e iubire la mijloc. Are legătură că pur și simplu trebuie să se rupă firul la un anumit moment. Da. Și aici o să venim cu 5 întrebări pentru finalul acestui episod, pe care cred că ar fi bine practicate ca exercițiu și pentru persoanele care cred că sunt în relații toxice și care nu sunt în relații toxice, pentru că de cele mai multe ori ne punem întrebarea dacă e ceva ce nu vedem în relația noastră. Și anume, dacă fiul sau fiica mea ar avea un partener ca al meu, ce părere aș avea despre asta? Uite, asta o să fac aici o mică paranteză. Asta e o întrebare care pe mine m-a dat peste cap când am citit-o prima dată. Ok. Am rămas atât de șocată și surprinsă de modul de formulare al întrebării și am zis, wow! Asta e o întrebare pe care o să o iau cu mine în săculeț și o să mi-o pun de fiecare dată când apare cineva în viața mea. Și aici nu mă refer doar la bărbatul care o să apară în viața mea. Mă refer la orice om care o să apară în viața mea. Da. Efectiv, la orice om. Pentru că stau să mă gândesc, oamenii care sunt lângă mine sunt oamenii care o să fie și lângă copilul meu. Corect. Ce vede copilul la oamenii din jurul meu, Asimilează. exact. Și este o întrebare care ar trebui să rămână cu noi pentru orice persoană intră în viața noastră. Da. Următoarea ar fi dacă mi-ar spune cineva că am calitățile sau defectele, că sunt ca partenerul meu, aș lua-o ca pe un compliment sau ca pe o insultă. Și asta mi se pare foarte, foarte bună. Dacă lucrurile care mă deranjează la partenerul meu ne impactează doar momentul prezent sau ne impactează și viitorul. Și dacă avem discuții în contradictoriu, când le avem, poate sunt certuri, poate sunt urlete, poate sunt pur și simplu reușim să comunicăm normal, dar modul în care adresăm problema este sunt eu versus tu sau suntem noi versus problemă? Încercăm să vedem cine are dreptate și cine a greșit sau încercăm să ne dăm seama cum rezolvăm problema? Pentru că dacă suntem constant eu versus tu, atunci e o luptă de putere toată relația noastră. Ea nu are la baza ei scopul de a trece mai departe, de a construi. E pur și simplu, ok, e ca și cum vrei să construiești, ai o temelie, da? Și avem 2 cărămizi. Și ne dăm seama, ok, nu, eu vreau să pun cărămidă aici. Nu, eu vreau să pun cărămidă aici. Nu, eu vreau aici. Știi? Și dacă nu găsiți, ok, noi vrem să construim amândoi acolo și asta e cea mai bună soluție, nu suntem pe același drum. Da. Da. Având în vedere aceste întrebări, le lăsăm să sink in și vă mulțumim că ați ascultat și episodul de săptămâna asta. Orice fel de comentarii și povești le așteptăm. Putem să dezbatem în viitor orice topicuri legate de această temă. Sperăm să luați alegeri sănătoase pentru voi și până atunci ne vedem săptămâna viitoare.
Dacă ai ajuns până aici, o să credem că ți-a plăcut discuția de azi, așa că abonează-te pentru a nu pierde niciun episod și nu uita să trimiți podcastul unui prieten care e în aceeași călătorie cu tine. Timpul este limitat, așa că dacă ți se pare că am omis perspective importante, doar lasă-ne un comentariu sau un mesaj pe pagina Decode Yourself Podcast și hai să-l discutăm! Alăturați-vă din nou lunea viitoare pentru o nouă provocare. Până atunci, adresați-vă emoțiile și trăiți cu intenție.